În timp ce lumea o cunoștea pe Celine Dion ca fiind regina de neatins a baladelor romantice, o voce care se prăbușa asupra ascultătorului ca un tunet glorios și transforma fiecare notă într-un moment care oprea bătăile inimii, puțini știau că în spatele acestei străluciri se ascundea un suflet fragil și delicat, care tânja mereu după un sprijin stabil și unic. Ea și-a construit imperiul global pe pilon de dragoste, voință și o voce irepetabilă. Un imperiu cu vânzări de peste 250 de milioane de albume și reședințe legendare în Las Vegas, care au depășit recordurile istoriei muzicii. Însă această narațiune nu este povestea succesului strălucitor al lui Celine Dion, ci mai degrabă cronica unei femei care și-a plătit succesul cu un preț exorbitant. Aceasta este o poveste care începe în lumină, se strecoară prin întuneric și dezvăluie adevăruri pe care puțini au curajul să le privească. De la sertarul mic al dulapului, care a fost primul ei pat într-o casă săracă, la încoronarea somptoasă de la catedrala Notre-Dame și de acolo la anii de tăcere și de îngrijire a singurului bărbat din viața ei. Aceasta este povestea vieții lui Celine Dion, o femeie care s-a agățat cu toată ființa ei de un bărbat care nu era doar managerul, ci centrul întregii sale lumi, chiar și atunci când acel bărbat a căzut în capcana jocurilor de noroc sau a fost implicat în zvonuri șocante. Ea a rămas în continuare în picioare, a îndurat și a iubit până în punctul în care și-a uitat propria existență. Totul s-a prăbușit cu adevărat doar când cancerul l-a târât pe René Angelil într-o luptă fără cale de întoarcere. Și după aceea, regina s-a confruntat cu o boală rară și dureroasă care îi amenință gâtul și vocea. Călătoria ei începe din acest moment. Un drum al suferinței, al dependenței și o lecție finală despre puterea de rezistență a inimii umane. Viața lui Celine Dion, al 16-lea și ultimul copil al familiei, a început într-o casă modestă din suburbiile Quebecului, un loc în care sunetul râsetelor numeroșilor frați și surori se amesteca cu oftatul și tristețea provocate de sărăcie. Copilăria lui Celine a fost lipsită de orice lux sau chiar de confort elementar. Nu exista un leagăn dedicat și niciun pat separat, ci doar un sertar mic în dulap care îi servea drept loc de dormit, suficient de mare cât să cuprindă cu greu trupul unui nou-născut. Nopțile ea creștea în mijlocul șoaptelor și al respirației celor peste 10 membri ai familiei, al mirosului de haine vechi și al greutății zilelor petrecute în lipsuri. Deși exista căldură emoțională și afecțiune în rândul membrilor familiei Dion, această intimitate nu era suficientă pentru a acoperi sentimentul de singurătate și insignifianța al unui copil care simțea mereu că nu aparține nicăieri și că nu este văzut. Durerea și suferința ei se adânceau în mediul școlar, unde colegii o luau în râs cu porecle precum vampirul, din cauza pielii palide și a slăbiciunii excesive, dar și a celor 2 dinți frontali care ieșeau în afară și îi dădeau un aspect diferit. Unele zile, după școală, copiii îi barau calea, o scuipau pe păr și îi rupeau uniforma școlară. Celine găsea singura cale de evadare în fugitul acasă și ascunderea în cămară sau dulap, unde îmbrățișa o pernă și plângea în tăcere și izolare. În acea casă aglomerată, nimeni nu venea să o caute. Mama era cufundată în pregătirea mâncării pentru 10 de guri flămânde, iar tatăl era ocupat cu repararea pianelor clienților pentru a-și câștiga traiul. Celine a înțeles de la o vârstă foarte fragedă adevărul amar că, oricât de tare ai plânge, nu există nicio garanție că cineva îți va șterge lacrimile. Începând cu vârsta de 9 ani, ea stătea deja pe masa barului familiei și cânta cu atâta pasiune până îi se răgușea vocea, doar cu speranța că clienții vor oferi mai multe bacșijuri. Unele nopți, bărbați beți îi îndesau banii în guler și îi atingeau obrazul cu mâini care miroseau puternic a alcool. Ea stătea nemișcată tot acest timp, își strângea buzele și continua să cânte deoarece știa cu o frică dureroasă că, dacă s-ar opri, familia ei nu ar avea bani să cumpere pâine a doua zi dimineață. Când luminile se stingeau, ea se ascundea în liniște în spatele cortinelor, își îmbrățișa genunchii și își punea în minte, în tăcere, întrebarea: oare cineva în această lume, chiar și numai odată, va cânta pentru mine? Această izolare și nevoia de un sprijin au pus bazele dependenței ei profunde și ulterioare de singurul bărbat din viața ei.
Ziua în care Céline Dion, în vârstă de 12 ani, l-a întâlnit pe René Angélil, a părut o zi obișnuită, dar a deschis involuntar un capitol în viața ei care a durat aproape 4 decenii și i-a schimbat destinul pentru totdeauna. Céline era la acea vreme o fată foarte tânără, fragilă și timidă, iar René era la mijlocul vieții sale, purtând povara eșecurilor din trecut și a ultimelor sale speranțe de a reveni cu succes pe scena managementului artistic. Audiția de talente s-a desfășurat într-o liniște atât de mare încât părea că spectatorii își țineau respirația. Céline a cântat cu atâta profunzime și emoție încât părea că singura cale posibilă de a exista pentru ea era acel moment. René a fost fascinat și uluit de puritatea și puterea vocii ei, o calitate pe care credea că nu o va mai auzi niciodată. În acel moment, un angajament nesprijinit a încolțit în sufletul lui René. El trebuia să protejeze această fetiță și să-i deschidă uși la care familia ei săracă doar îndrăznea să viseze. Céline, de asemenea, cu inocența unui copil crescut în lipsuri și nevoi, l-a privit pe René cu încredere deplină. Îl vedea ca pe un tată, un mentor și singurul om care putea transforma lumea aspră într-un loc pe care să se poată baza. De-a lungul anilor care au urmat, viața lor profesională și personală a mers pe un singur circuit. René conducea, proteja și ghida. Céline exersa intens, se străduia și avansa în granițele muzicii. René și-a ipotecat casă pentru a finaliza primul ei album, de parcă și-ar fi pariat întregul viitor pe o fetiță. Ei erau dependenți unul de celălalt în fiecare călătorie, în fiecare studio de înregistrări și pe fiecare scenă mică. Încetul cu încetul, în nopțile lungi de pregătire pentru spectacole și de depășire a greutăților, Céline a experimentat un sentiment ciudat și în creștere, o emoție calmă și blândă care devenea tot mai clară pe zi ce trecea. La 16 ani, ea încă nu înțelegea conceptul deplin al iubirii. Știa doar că se simțea în siguranță când René aproba din cap și că inima îi se strângea atât de tare când el se încrunta, de parcă ar fi distrus întreaga lume. Acest sentiment nu era la început o iubire romantică, ci agățarea instinctivă a unui copil care nu avusese niciodată nimic de îmbrățișat și acum găsise singura stea strălucitoare și de încredere în cerul său. Când Céline a intrat în adolescență, și-a dat seama că îl iubește pe René cu o dragoste atât de pură și intensă, încât o speria pe ea însăși, dar știa că diferența de vârstă și poziția dintre ei erau prea mari pentru a nu stârni judecăți și șoapte. Cu toate acestea, inima ei îl alesese pe René cu mult înainte să înțeleagă ce este iubirea. Scânteia reală s-a aprins când Céline avea în jur de 18 sau 19 ani și într-o călătorie, în camera liniștită a hotelului, și-a dat seama că nu îl mai privea ca pe un mentor, ci ca pe bărbatul care zdruncinase întreaga ei lume interioară. În noaptea în care Céline a câștigat concursul Eurovision, ei au experimentat primul lor sărut. René a șoptit: "Te-am iubit din prima zi în care ți-am auzit vocea." Céline își găsise adevărata casă. Dar această iubire a întâmpinat opoziție puternică din partea familiei lui Céline, în special din partea mamei sale. Mama ei plângea nopțile și o implora să se răzgândească, dar Céline a răspuns printre lacrimi: "Eu îl am doar pe el." Iubirea lor s-a transformat într-o bătălie tăcută între inima ei și judecata lumii. Timp de 5 ani, ei și-au ascuns iubirea în camerele de hotel. În cele din urmă, în anul 1993, Céline a mărturisit public prin lansarea albumului Culoarea iubirii mele că îl iubea de René de mult timp și nu mai putea să ascundă acest lucru. Nunta lor somptuoasă din anul 1994 din Montreal a fost ca o poveste, iar Céline, purtând rochia de mireasă de 7 kg, a șpecetluit jurământul etern cu singurul ei sprijin în viață. Începutul anilor 2000 a lăsat o rană rece și adâncă în viața lui Céline Dion și René Angélil. O rană care, deși invizibilă, sângera lent și constant. În timp ce luminile din Las Vegas încă străluceau și sălile de concerte erau pline de ecoul vocii liniștitoare a lui Céline, în culise se forma o furtună întunecată, o furtună care înainta încet, dar neîncetat. Zvonurile despre pași rătăciți, relații cu dansatorii și personalul cazinoului și întâlniri ascunse în timpul nopții, fiecare, ca o lamă invizibilă, rupeau imaginea unei căsătorii puternice și de neclintit. Apoi, în anul 2002, un proces controversat a despicat cerul vieții lor. O femeie a venit cu o acuzație șocantă, susținând că René a agresat-o într-o cameră de hotel în anul 2000. A fost intentat acest proces, iar acuzațiile, deși exprimate rece și fără emoție, erau atât de tăioase încât au cutremurat inimile. În acel spațiu plin de ambiguitate, nimeni nu știa care era granița dintre adevăr, frică și transformarea disperării în acuzație.
Deși nimic nu a fost dovedit, însă și existența unei astfel de acuzații a fost suficientă pentru a distruge liniștea fragilă de care Céline se agăța cu toată ființa ei. Mass media s-a adunat în jurul lor ca o haită de lupi flămânzi, iar revistele de scandal au publicat titluri senzaționale, amestecând poveștile cu minciuni și adevăruri. René a negat topul, numind-o în scenare cu scopul de a șantaja pentru averea și faima sa. Dar, în liniștea singurătății, Céline se întreba inevitabil dacă, după o astfel de furtună, o familie poate rămâne în picioare. După un timp, adevărul a ieșit la iveală dintr-o direcție neașteptată. Femeia reclamantă și soțul ei au fost acuzați, arestați și apoi condamnați pentru șantaj. Acuzațiile grave, care odinioară tulburaseră opinia publică, erau acum văzute ca un instrument într-o schemă criminală. Din păcate, chiar și atunci când o parte din poveste s-a clarificat, durerea lăsată în urmă nu a dispărut. Nici o hotărâre judecătorească nu putea șterge cicatricea pe care suspiciunea o lăsase în sufletul lui Céline. Unele zvonuri susțineau că, la ani după acest incident, căsnicia lor a fost șubredă, iar Céline a fost la un pas de a-l părăsi pe René sub presiunea insuportabilă. Dincolo de durerea tăcută a zvonurilor, Céline mai tolera o rană nevindecată, căderea bărbatului pe care îl iubea cu toată ființa ei în capcana jocurilor de noroc. René Angelil avea o obsesie profundă și destructivă pentru acest obicei. Fiecare pas pe care îl făcea într-un cazinou era un pas spre o dependență de care nu putea scăpa. Fiecare carte, fiecare jeton adăuga o povară financiară invizibilă pe umerii săi. În timp ce oamenii vedeau strălucirea orbitoare a spectacolelor lui Céline, nu aveau nicio idee că în culise cifrele roșii ale datoriilor ardeau, datorii tăcute pe care René încerca să le ascundă în liniște și să le poarte singur. Deși Céline Dion era martoră a acestei dureri și îl vedea pe René revenind cu datorii uriașe de la cazinouri, ea a ales iertarea. Pentru ea, acesta era un obicei vechi al bărbatului pe care îl iubea, o parte din ființa lui pe care a decis să o accepte. Multe surse susțin că René folosea spectacolele profitabile ale lui Céline la Caesar's Palace pentru a-și plăti datoriile și fiecare contract de reședință era, într-un fel, un angajament pentru această povară grea. Céline a transformat în acel moment fiecare spectacol într-o luptă pentru supraviețuire, cântând, în timp ce în liniște își salva familia de la marginea falimentului. Această acceptare și iertare a fost o alegere nesprijinită, o victorie tăcută asupra unei tragedii personale. Dar în momentele de liniște, Céline se lupta în continuare cu sentimentul de neputință, văzând bărbatul pe care îl iubea afundându-se și mai mult în capcana meselor roșii și negre. Céline Dion a fost prinsă timp de decenii într-un labirint emoțional al cărui centru era René. Nu putea ieși din refugiul lui, deoarece se temea că, dacă l-ar părăsi pe René, lumea ar deveni atât de goală încât nimeni și nimic nu ar putea umple acel gol. Legătura care se formase de la vârsta de 12 ani între un copil care avea nevoie de siguranță și un bărbat experimentat era atât de înrădăcinată încât, chiar și cu durere și suferință, Céline nu era capabilă să o rupă. În adâncul sufletului ei, credea că dacă l-ar pierde pe René, viața ei s-ar prăbuși și vocea ei și-ar pierde sensul. Frica de a fi abandonată și un sentiment profund de recunoștință o țineau strâns alături de René, chiar și atunci când poverile emoționale și financiare deveneau grele. Dar totul s-a apropiat de realitatea sa amară când cancerul l-a târât pe René Angelil într-o luptă fără cale de întoarcere. Céline își amintește clar ziua în care medicii i-au diagnosticat cancer la gât lui René. Ea a înghețat, de parcă un vânt rece i-ar fi suflat prin piept, lăsând o crăpătură care nu se va vindeca niciodată. René a devenit brusc atât de fragil, încât chiar și o tuse simplă o făcea pe Céline să tremure. Din acel moment, frica de a-l pierde pe René s-a agățat de Céline ca o umbră de care nu putea scăpa. În timpul primelor luni de tratament, ea trăia într-o stare între calmul aparent și teroarea interioară, iar frica de a nu se trezi într-o dimineață și de a nu-i auzi vocea nu o lăsa niciun moment. Când René nu mai putea mânca normal, Céline a devenit mâinile, ochii și respirația lui. Ea îi mărunțea mâncarea, îl hrănea prin tub și îi ștergea picăturile de transpirație de pe frunte. În multe nopți, când René adormea din cauza medicamentelor puternice, ea stătea lângă pat și se uita la fața subțire a bărbatului care odinioară părea atât de puternic, iar lacrimile ei curgeau în tăcere.
Când cancerul a revenit pentru a doua oară și apoi a treia oară, Selin a simțit că se prăbușește într-o propastie fără fund. Ea și-a oprit cariera strălucitoare și s-a refugiat într-o lume mică în care existau doar ea și René. Considera faima și succesul ca fiind lipsite de sens, dacă bărbatul care zăcea în acel pat nu se mai trezea lângă ea. Nu dormea nopțile, ci stătea trează și asculta sunetul respirației lui René, temându-se că dacă și-ar închide ochii chiar și pentru un minut, se va trezi într-o dimineață fără căldura lui. În cele din urmă, în dimineața zilei de 14 ianuarie 2016, ceva s-a schimbat în liniștea camerei. Nu mai era respirația slabă, nu mai era mișcarea ușoară. Selin a înțeles imediat, chiar înainte de a-l atinge, că nuanța lumii ei s-a schimbat. S-a așezat lângă corpul încă cald al soțului ei și și-a pus capul pe umărul lui, dar pentru prima dată umărul lui nu i-a oferit sprijin. După plecarea lui René, viața lui Selin a căzut într-un vid rece. Dar înainte ca lacrimile ei să se usuce, cei 3 fii ai ei aveau nevoie de o mamă. Selin a trebuit să șteargă toate semnele durerii și să se ridice. Știa că din momentul în care René și-a închis ochii, rolul lui de tată, mamă și stâlp al familiei a căzut pe umerii ei. Exact când sufletul ei încă nu se vindecase, corpul ei a trădat-o. Sindromul persoanei rigide a venit ca o sentință fără avertisment. Spasmele musculare, zilele în care abia putea merge și nopțile în care nu putea dormi din cauza durerii, arătau că viața o supunea la cele mai crude încercări. Această boală rară și progresivă i-a vizat gâtul și vocea, amenințând capacitatea ei de a cânta. Selin a mărturisit că uneori simte că o mână invizibilă o strânge de gât de fiecare dată când încearcă să cânte și, în întuneric, nu putea decât să plângă și să șoptească: „René, dacă ai fi fost aici, ai fi știut ce să faci." Dar chiar și cu aceste răni, ea a răspuns cu hotărâre: „Fără aceste răni, nu aș fi putut cânta niciodată așa cum cânt astăzi. Fiecare rană este o notă, fiecare picătură de sânge este o melodie." Durerea a învățat-o cum să zboare cu aripi rupte. Selin, astăzi, în ciuda tremurului mâinilor și a slăbiciunii picioarelor, continuă să arate cu un zâmbet calm și blând că este o femeie care a trecut prin iad, a îndurat răni profunde și vrea să spună lumii cu vocea ei: „Atâta timp cât cântecul tău există, ei nu pot învinge."